Las, că își revine. Acolo la panter trebuie să fie atent. Trebuie să o frânezi ușor. Păi nu, trebuie să o știi cum să o ia înapoi, dar... Na. Mergem noi până acolo? Nu, nu, nu. Doar dacă se oprește motorul. Așa. Ăla vine și cade pe cu el, frate. De ce? Păi nu știu, mie mi-e frică, că dacă n-are carnet, nu are chestia de șofer. Adică eu care sunt șofer nu vreau și el... Dar nu trebuie să... Nu, trebuie aici în loc un pic să înveți. Păi vezi? Uite și tu, se duce la nebuni. Îl mai vezi? Da. Hai după el, frate, că ăsta cine știe ce. De asta nu, da, las că uite că se întoarce, gata. Hai că dacă se sperii. Da, hai că uite, e bine. E foarte bine. Chiar dacă nu-i șofer, el are simțurile lui. Deci, nu, puțin în lume e ca Ben. Nu mi-ar fi frică. E, deci. Păi, nu, și tu trebuie să o iei acum. Așa, așa. Lasă așa, lasă, dă-i, tare. Lasă să mai ducă. Hai, du-te. Bravo, gata. Asta e, nu-i greu. Nu-i greu, dar acum el nu trebuie să mai dea la ea, că... Normal, dar nu trebuie să zici că gata, ești bazat. Nu? Nu poți să zici toată. Nu, că o stăpânește bine, nu, el. Ai văzut fata aia ce-a pățit? Că a venit Da. atât de o pe ea, mă, nene. Și vorba aia mai fost de-astea. Dacă e bine.